Despre neagoniseală și sărăcia de bunăvoie. Partea a doua. În Caries se afla un duhovnic pe nume Părintele German, care locuia într-o odaie destinată muncitorilor și străinilor, în care monahii, luptându-se cu somnul în vremea rugăciunii, se agățau cu niște funii. În acest loc, Părintele German primea oaspeți și muncitori din toată lumea pentru spovedanie și pentru a-i sfătui. Le oferea ospitalitate tuturor, îi hrănea și le întărea viața și credința în Hristos. Pentru aceasta, el nu dorea nimic, nici măcar un ban. Un bătrân numit Macarie nu avea absolut nimic. El folosea o unealtă numită Cosa pentru a secera verdețurile pe care le vindea ca să hrănească animalele. El nu accepta niciun dar, nu avea decât strictul necesar pentru el însuși. Mica sa locuință strălucea de curățenie și ordine. El spunea, aici, la muntele Athos, avem nevoie de doi ochi ca să vedem cu ei, dar în lumea de afară avem nevoie de patru. Părintele Nifon, care trăia în Catunachia, îndrăgea sărbătorile și avea un minunat obicei. În timpul desfășurărilor, prelungea întotdeauna binecuvântările și urările sale de bine pentru casa respectivă. Doi pusnici, care erau frați, Orest și Constantin, locuiau într-o chilie aproape goală. Constantin, care se odihnește în Domnul la Crianera, era întruchiparea sărăciei. El nu purta niciodată pantofi, nici vara, nici iarna. Doi renumiți pusnici, Sofronie și Gavril, locuiau în chilia Ianacopula. De asemenea, un ascet român locuia în peștera nașterii, trăind o viață îngerească. Nu practica niciun meșteșug, ci și-a trăit întreaga viață în rugăciune cu un șirag de mătănii. A trăit numai din mila părinților. În peștera Sfântului Petru Atonitu, unde simpla prezență a unei persoane deranja singurătatea, a trăit odată un pusnic foarte sărac. Mergea prin împrejurimi fără a purta încălțări. Trăia o viață total lipsită de griji. Nu avea nici măcar un topor sau o pereche de foarfeci pentru curățat pomii. A făcut ascultare față de părintele Daniel, un pusnic înainte văzător, și nu mânca decât dacă cineva îi aducea năut sau pâine uscată, câteva boabe de linte, ori puțin pește. În Cherasia au trăit de-a lungul timpului mai mulți părinți foarte evlavioși. Printre ei s-a numărat bătrânul Cosma, care era poreclit omul usturoi și care avea chilia în pădure, părintele Neofit, părintele Natanael Românul, părintele Daniel și părintele Ioan, care era duhovnicul părintelui Daniel. Ei și-au închinat viața rugăciunii neîncetate și altor nevoințe duhovnicești. Când rămășițele lor au fost mutate, erau galbene și semănau cu ceara, un semn al sfințeniei, și au trăit viața rugându-se neîncetat lui Iisus. Au alergat cu putere și cu rugăciune neîncetată.